Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face majun de prune fără zahăr. Pentru rețeta de azi avem nevoie doar de prune bine coapte. Eu am aici 3 kg, le-am scos sâmburii tăindu-le pe jumătate. Punem prunele la fiert într-o cratiță încăpătoare cu fundul gros. Le lăsăm la fiert așa fără apă, amestecând din când în când. Fierberea se face numai la foc mic. Când au început să-și lasă zeamă, amestecăm periodic, având grijă să nu se prindă de fundul cratiței, pentru că altfel se vor afuma și nu va mai fi bun majunul. După cum observăm, prunele și-au schimbat culoarea, nu uităm să amestecăm ca să nu se prindă de fund. Și lăsăm în continuare la fiert. Cât timp fierbe majunul, sterilizăm borcanele și capacele. Pentru aceasta le spălăm bine, le așezăm într-o tavă și le băgăm la cuptorul neîncălzit. Apoi pornim cuptorul la 120 de grade și le lăsăm pentru 40 de minute. După 40 de minute oprim cuptorul și lăsăm borcanele să se răcească în cuptor cu ușa deschisă. După 2 ore și 15 minute de fierbere, majunul este gata. Stingem focul. Cam așa trebuie să arate. Nu trebuie să mai aibă deloc lichid. La voi poate dura fierberea mai mult, depinde de ce cantitate de fruct aveți. Îl luăm și mergem cu el să-l punem în borcane. Umplem fiecare borcan. Îl ștergem. Îl batem un pic de mână pentru a se așeza mai bine. Apoi îl capsăm. Și îl punem deoparte. Continuăm la fel până ce terminăm tot majunul. Am terminat de pus tot majunul în borcane. Acum le vom lăsa să se răcească complet și apoi le vom steriliza în apă. Pentru sterilizare punem un prosop de bucătărie pe fundul cratiței, apoi punem borcanele, și turnăm apă. Apa nu trebuie să depășească baza capacului. Luăm cratița și o punem pe foc. Dăm focul mare și așteptăm să înceapă să clopotească apa. Când apa a început să clopotească, dăm focul la minim și le lăsăm pentru 30 de minute. Au trecut cele 30 de minute, acum stingem focul și le lăsăm să se răcească complet așa în apă. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, vă invit să vă abonați la canalul meu și să dați like rețetelor care vă plac. Vă doresc o zi minunată!